Știi acel moment când îți dorești să te întâlnești cu colegii, să înveți de plăcere ceva nou în fiecare zi, să te simți motivat, să revii și a doua zi la profesorul preferat care te face să ai încredere în tine? Acel moment este Colegiul Național Bănățean. Aici nu înveți pentru școală, ci înveți pentru viață. Înveți despre ieri și despre azi, înveți despre mâine, înveți despre tine, despre ei, despre noi. Aici, la CNB, găsești profesori care te fac să gândești în afara cercului sau pătratului de la școală, să ieși din cutie, să ai opinii diferite și să le expui, să fii sprijinit în inițiativele tale, să observi detaliile, să fii nisipul din clepsidră care face ca ora de 50 de minute să conteze, pentru că tu contezi. De ce să aleg Colegiul Național Bănățean? Pentru că este orientat spre performanță și pentru că știe să îmbine rigoarea specifică realului cu omenescul specific umanului. Cine alege colegiul? Cei care doresc să facă performanță. În prezent, la nivel liceal, Colegiul Național Bănățean oferă 4 specializări în limba română, 2 clase matematică-informatică, 2 clase științele naturii, 2 clase științe sociale, o clasă filologie și o specializare în limba germană, o clasă științele naturii. Centrul Colegiul Național Bănățean este acreditat pentru următoarele certificări ECDL, nivel bază și nivel avansat. Activitățile extrașcolare și extracurriculare acoperă o paletă largă, de la robotică și științe, la literatură, teatru, artă, dansuri, tradiții, sport, hobby-uri și altele. Colegiul Național Bănățean se mândrește cu rezultatele obținute de elevii săi la olimpiade și concursuri școlare, la fazele județene, naționale și internaționale. Rata de promovare la examenul de bacalaureat a fost mereu aproape de 100%, majoritatea elevilor obținând note bune și foarte bune. Sălile de curs primesc peste 2400 de elevi la toate nivelurile de învățământ. Dotarea acestor săli este corespunzătoare cu cerințele actuale și modernizarea acestora este un proces permanent. Elevii învață atât în săli de curs, cât și în cabinete și laboratoare dotate, cum ar fi cele de biologie, chimie, informatică și altele. Pe scurt, profesori cărora le pasă de tine și care trezesc interes pentru materia predată, condiții foarte bune în care poți învăța, colegi deștepți, așa ca tine, proiecte care îți stimulează creativitatea, robotică, excursii, prietenie și tu în primul plan. Altfel spus, Colegiul Național Bănățean. Dacă îți place acest scenariu, fii parte din CNB.